Prima găsit la proful meu cu exerciții de matematică. Așa, dragule, te rog, repede să vedem ce chestiune ai tu. N-am multe mai. Am probleme. Desigur, da. Deci când ai probleme, înseamnă că la geometrie lucrăm, da? Deci geometrie. Noi ne-am dus să... Pe aici nu le-ai făcut pe toate la... Da? Ia să vedem aici. În paralelogramul ABCD. Deci, în ipoteză, avem așa. ABCD, ABCD, paralelogram. În care B, D, perpendicular pe AD. B, D, perpendicular pe AD. Se notează cu mâșcă în mijloacele laturilor AB. M, mijloc. Deci M, mijlocul lui AB. Și M, mijlocul lui DC. M, mijloc lui DC. Arătați că B, M, D, N, romb. Deci, în concluzie, să arătăm că B, M, B, M, D, N, B, M, D, N, romb. Deci, repede, vedem un paralelogram. Și când ai zis paralelogram, ce ai tu în minte, urgent, ce ți-a apărut așa, în viteza cea mare? Suplimentare, în grătoare de suplimentare. Deci, ce este paralelogramul? Patrulatelul. Este patrulatelul cu două laturi congruente. Nu. Definiția mea. Patrulatelul cu laturile opuse paralele două câte două. Deci asta e. Paralele două câte două. Asta e definiția. Și până avem definiția echivalente. Câte diagonale se jumătățesc? Deci, într-o altă problemă, ca să arătăm pe paralelogram, vom arăta că diagonale se jumătățesc. Sau că unghiurile adiacente în fiecare latură sunt suplimentare. Sau că două laturi sunt paralele și congruente. Da. Deci toate celelalte trebuie să le știi perfect când aveți paralelogram. Și acum M în mijlocul lui AB. Deci notăm A, B, C, D. Hai să luăm de sus. A, B, C, D invers. Da? A, B, C, D. Deci paralelogram A, B, C, D. Și M în mijlocul lui AB. M. Mijlocul lui AB. N, mijlocul lui DC. N, al lui DC. B, M, D, N. Să arătăm că B, M, D, N, e rom. B, M, presunim. Așa facem. B, M, D, N, este nici mie nu mi se pare, doar că să iei paralelogram dacă eu cred că trebuia să luăm pe AB, nu va așa cu imagine. Da. Da, stai, nu, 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 e paralelogram pe paralelogram. Mai sunt o dată de problemă. Sigur că da. Sigur că da. Deci undeva e o greșeală ori la ei, ori la noi, de neatenție. Deci ABCD, B, D, pe trebuie pe AD. B, D, pe A, D. Ah, deci nu vorba de un model, într-un model clar. B, D, B, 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 D. Deci eu trebuie să fac așa. Vezi? Că B, D. Deci trebuie să am pe asta. Deci B, D. B, D. Deci, A, B, D. Așa, deci A, D. Și B, D. B, D. Și acum B aici. Iată. În felul ăsta paralelogram trebuia să-l luăm.
Deci. Deci trebuie respectate condiții, nu degeaba ne-a dat autorul. Vă zic pe filmul pe... Nu? Bâdă. Dacă vrem să fim cât mai aproape de adevărat, respectăm exact ce ne spune autorul. Programul. Deci se dă paralelam A, B, A, B, C, C, D. Acesta e paralelam A, B, C, D. În care A, D, termină pe B, D. M, mijlocul lui A, B. Nu mi-l rog lui de ce? Și să arătăm că B, M, D, N ora care de lucru este Nu pare. Dar de trecut nu era nici de o culoare, nu? Nici măcar telecurul nu era. E, vezi ce înseamnă să respectăm condiția dată în ipoteză. Deci ABCD, ABCD este? ABCD este parogram. Laturile opuse sunt paralele două câte două, da? Și mai avem ca AD pe DB, adică BD, o diagonală, perpendiculară pe AD. Da. Vreau să te întreb, în mintea noastră acum, dacă asta e perpendiculară aici? Da. Uite, am așa. Două drepte. Și, uite, două drepte. Tăiate de o secantă. Nu spun că-s paralel. Deci două drepte la întâmplare. Tăiate de o secantă. Ce fac cele două drepte de o secantă? Ce știi vreo fac? Dacă ar fi asta perpendiculare. Da. Dar n-am spus o perpendiculare. Sunt de alterne externe. Alterne externe, alterne interne, corespondente, perechi de unghiuri, da? Alterne interne, alterne externe. Dacă le notez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, spune-mi care sunt alterne interne. 3 cu 5. Apoi încă tot alterne interne. 4 cu 6. Așa. Deci, ai spus 2 cu... 5. Nu, 3 cu 5. 3 cu 5. 3 cu 5. Și 4 cu 6, nu? Da. 4 cu 6. Cum ai spus că sunt aceste? Alterne interne. Alterne? Alt. Hai să știu. In. Și alte perechi de unghiuri mai ai? Alterne externe. Adică cine? Alterne externe 8 cu 2. 8 cu 2. Da. Și 7 cu 1. Și 7 cu 1. Sunt aceste cum? Alterne externe. Alterne externe. Și corespondente 8 cu 4. 8 cu 4. 7 cu 3. 7 cu 3. 1 cu 5. 1 cu 5 și 2 cu 6. Și 2 cu 6. Da. Cum se dă astea? Corespondente. Corespondente. Deci acestea sunt perechi de unghiuri corespondente. Da. Dacă sus și egale, dacă una din perechi
Partea sunt egale și drepturile și acestea cum sunt obligatorii de vin? Paralele. Deci, dacă una din perechile acestea, da? Una, îmi permite să scriu dintr-un alt mod de a raționa, egal aici, le obligă pe toate celelalte cu egal și drepturile obligă să fie paralele. Da. Dacă sunt paralele, drept, dacă sunt paralele, atunci toate unghiurile acelea, iarăși, sunt concurente. Păi noi avem pe MB cu DN. MB cu DN. Cu DN. Ce știi de B? Sunt congruente. De unde știi de B? Păi AB congruent cu DC. AB congruent cu DC toate, da? Și atunci jumătate și cu jumătate. Da. Mă trebuie să arătăm că sunt paralele. Și? Iau MB și DN cu secanta DB. Da, MB din cine face parte? MB este o parte din segment, da. Un segment din AB. Cine? Din toată AB. Ca AB este paralelogram. Așa. Și a, că și, sunt paralele. Și sunt așa paralele. Din cauza că da. Am paralelogram. Înseamnă că ar trebui să arătăm că doar MD da. Și cu BN sunt paralele. MB. MD. MD, da. Cu BN. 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 Dar de ce îți mai trebuie paralelismul ăsta? Ce motiv are? Deocamdată de M, B și cu D, N. Ce ai spus mai devreme? Cu M și cu D, N? Stai puțin. Într-un romb, diagonale sunt și paralele. Într-un romb, diagonale sunt și paralele? Nu. Perpendiculare. Păi, asta trebuie să arătăm. Deci, ca să fii romb, ar trebui să arătăm că diagonale sunt perpendiculare. Păi, DB este perpendiculară. Mai întâi, figura asta, ce ar trebui să fie? Ce știi tu despre romb? Cine este rombul? Un dreptunghi. Un paralelogram. Un paralelogram care are ce calitate? Cu două laturi alăturate, congruente. Paralelogramul cu două laturi alăturate congruente este romb. Dar mai uită-te atent că n-am arătat oare că e paralelogram. Da. Ce am arătat deocamdată? Că DMB este congruent cu DN și este paralel cu Și conform? Zi, insistă că eu vreau să te duci până conform la capăt. Conform ipotezei? Nu conform ipotezei. Conform unei definiție echivalente, da. Dacă într-un paralelogram se întâmplă să descoperi două laturi congruente. Opuse, două laturi opuse, paralele și congruente, patulaterul devine paralelogram. Deci, atenție, dacă reușești, din niște motive, da. Din ipoteze, paralelogramente, să vezi că astea două sunt paralele și congruente, figura este paralelogram. Și noi am arătat că face parte din dreapta asta, cealaltă, sunt paralele. Cele mari laturi opuse erau deja congruente. Da. Și atunci și jumătățile sunt congruente. Și atunci paralelogramul ăsta este paralelogram. Păi acum ar trebui doar să arătăm că MB este congruent cu DN. Și este paralel cu MB congruent cu MD. Da. Cu BN. Cu BD BN, da. Da. Păi de ce să mai arătăm că, am zis, dacă asta și cu asta sunt paralele și congruente... S-a închis paralelogram. Terminat. Da. Atunci alaltă, și astea sunt paralele și congruente. Fiind paralelogram, că sigur acest paralelogram. Da. Și cealaltă s-a două opuse. Să arătăm că este romb. Să arătăm că e romb. Să arătăm că diagonalele sunt perpendiculare. Asta e. Să arătăm că diagonalele sunt perpendiculare. Adică, de unde reușim noi să arătăm că mâine e perpendiculară pe D, B? Aici e problema. Păi formează unghi de 90 grade. De unde știu? Cine spune mie? Că dintr-un paralelogram... Trebuie să arătăm alternele interne sau alternele externe. Păi știu că D este de 90 grade. D? Da. Foarte important. Nu degeaba autorul. Pentru că D este de 90 de grade. Da. Pe D o să fie secanta. Cine? Trebuie să iau...
Se canta DB. DB, da. Cu AB. Cu și cu mână. AB. AD. AD. Și cu mână. Și cu mână. Sunt de acord. Să ne luăm. Sunt sigur dacă merge, dar... Nu, păi tu nu mai faci chestii de asta, adică nu vreau să ne luăm și nu știu dacă merge. Vreau să meargă. Păi spui, am niște argumente acum. Da. Nu m-am oprit întâmplător. De ce te-ai oprit în astea două și fă secanta asta? Pentru că stai. Și trebuie să-l plimbi pe unghiul ăsta. Și ai vrea tare mult. Să-l găsesc acolo. Să-l duci aici ca să apară ce fel de unghiuri? Alterne interne. Și vrei să fii comprimente? Da. Adică cum ar trebui să fie aceste două? Paralel. Asta-i. Dacă astea două ar fi paralele, atunci toate perechile astea sunt congruente două câte două. Și cum acestea apar în calitate de alterne interne, și unul din 90 grade, și-o face până la 90 grade și cade problema. Deci visul nostru mare este să ne oprim la drepturile acestea două, A, D și M, și să putem arăta că sunt paralele acum. Paralelismul ne trebuie din neapărat. Cum să facem noi să arătăm că sunt paralele? Că mână e paralelă cu AD. N-a fost luat așa la întâmplare, mai sus, mai jos, la jumătate. Și n-a fost la întâmplare, tot la jumătate. Înseamnă că dacă tragem în dreaptă între ele, Măi, cum ai găsit tu scris? Înseamnă că dacă tragem o dreaptă prin ele, se vor uni. Formularea asta, ai găsit undeva? Păi... Noi nu putem discuta decât în limbaj și matematic, pe baza noțiunilor care le avem din urmă. Deci... Ce trebuie să arătăți tu? Că nu uitați. Cine? AD cu M. Asta-i, mă. AD să fii paralel cu mână. Când s-a întâmplat? Păi știu că ADBC. ADBC. Este paralelogram. Sigur că și da. AD este paralel cu BC. Da. Într-un fel, ar exista acum două paralelograme. AD MN și MN BC. Nu știu că pentru că AD ar fi mijlocul, M este mijlocul lui AB. Și celălalt. În parte... Pe toată asta da, în jumătate. Nu este jumătatea celelalte drepte. Da. Ar forma două paralelograme. Nu știu câți paralelograme. Sunt două, patru latere, dar tu convinci-mă câți paralelograme. Păi ar fi paralelograme pentru că AM este paralel cu DN. AM? Paralele cu? Cu DN. Cu DN? Da, că face parte din latura patrulă. Și MB paralel cu NC. Asta e altă poveste, jos aici. Dar aici, am uite paralel cu DN, îmi place. Dacă ar fi am și egală cu DN, că dacă într-un patrulatier laturi opuse două sunt paralele și congruente, da. Atunci gata, îți vrei paralogram și gata ești. Oare am să fie cât DN? Ar trebui să arătăm. Să arătăm. Să nu spune comparare triunghiul AMD și MDN. De ce mergi să te la ipoteză? Tu vrei să faci problema uitând de la figură. Dar zice că M în mijlocul lui AB. Da. N în mijlocul lui DC. Da. Păi, valorifică tot. Că ABCD a fost paralelogram. Păi dacă foarte e paralelogram mare, înseamnă că AD este congruent cu BC. A, D cu BC, de acord. Și paralele, pe două. Da. Hai că vreau, dar tine trebuie să ai puterea să pătrunzi în problemă. Ți-ți trebuie AD paralel cu da, mână. Știu.
Dar îți trebuie, dar folosește de altceva, că dacă cumva ai reușit să arăți că ADNM, ADNM este ce? Paralelogram. Da. Dar am arătat. Nu ai arătat. Ba da? Cât? Păi am este paralel cu DN și este și congruent. De unde știi că e congruent? Pentru că mâine este jumătatea dreptei AB. Și DC este paralel cu AB și congruent. Și dacă împart pe AB cu M, AB ar fi egal cu AM și MB. Și DC ar fi egal cu DN și NC. Știam că AB este congruent cu DC, adică și AM este congruent cu DN. Și este și paralel. Asta vreau să puntez. Deci trebuia să mergem așa. A, B, C, D, paralelogram, da? Ai spus. Toate laturile sunt paralele două câte două, sunt și congruente. Și acum valorifici așa. Cum A, M, e paralelă cu DN, facând parte din paralelă. M-am spus asta. Mi-a zis acum, te-am urmărit acum. Și noi și-am spus. Nu, nu punctai cu jumătățile. Eu tot insistam aici, dragă, eu te-am urmărit foarte atent și indesat pe camere. Ce nu punctai tu? Că A, M, e congruent cu DN. Și tu trebuie să spui așa. Păi cum să nu fie? Câte vreme tot A, M, e cât tot DC. Apoi, M fi la jumătate, înseamnă că A, M, e cât M, B, DN, e cât NC, și cum tot A, M, e egal cu DC, și jumătățile sunt egale. Adică A, M, este cât DN. Și cum A, M, cu DN se paralele și congruente, obligă figura A, DN, M să fie paralelogram. Și dacă este paralelogram, și celelalte două sunt paralele. Și acestea, paralele și congruente. Dar paralelismul mă interesează. Paralelismul de aici, toată disertanta asta, mă conduce spre varianta cu unghiul ăsta și cu ăsta sunt alterne, cum spune, alterne interne. Și mă zic 90 și am gândit ăsta 90. Și acum acestea fac diagonale perpendiculare. În patrulaterul acela, în paralelogramul cu diagonale perpendiculare, este rom. Da? Deci asta insista pe să... Nu ți-e clar, că tu ai impresia că ai spus înainte. Dar eu vreau să-ți spun că în clipa în care am arătat, ne-am oprit aici mai întâi, să arătăm că figura asta, nu, ne trebuie figura asta să fie rom. Și am reușit să arătăm mai întâi că e paralelogram. Și paralelogramul cu diagonalele perpendiculare este rom. Ei bine, că-i paralelogram, din motivul acesta am zis, că MB și cu DN sunt paralele și congruente ca jumătăți și eu mă așteptam să metez un pic de timp pe partea asta altă, era ușor de văzut. Deci sunt paralele și congruente și atunci fiind paralele și congruente, obligă asta să fie paralelogram. Și fiind paralelogram, înseamnă că te-ai dus la ce variantă? La varianta că figura asta îi... paralelogram, dar trebuie să fii și rom. Acum, ca să fii rom, diagonale perpendiculare. Ori fructifici perpendicularitatea de aici, în varianta în care arăți aici este figura. Din nou paralelogram, cum spuneai, de la mijloc pare că împărțit în două paralelogramă, de neîncă împărțit în două paralelograme concurente. Nu? Așa, e un fel de linie mijlocie acolo. Ei, și condițiile acestea, ducându-te pe A, D paralelă cu M, N, și cu asta setantă, ai și pentru planetatea asigurată. Hai să dedactăm. Demonstrație. Te rog. Condu mare. D, M, bizară că D, M. Plecăm A, B, C, D, paralelogram. Deci A, B, C, D, paralelogram. Rezultă, din paralelogram, ce rezultă? Laturile opuse sunt paralele două câte două, nu? Da. Adică, ce avem? DC este paralel cu AB. DC e paralelă cu AB. Și încă în plus sunt și congruente. DC congruent cu AB. Paralele și congruente. Deci laturile opuse paralele și congruente. Da. Ei, atunci și jumătățile lor, deci de cât dacă e cât AB, jumătățile lor sunt și ele congruente. Da. Deci rezultă că și MB paralel cu DN
Paralel cu N, C. M, B, paralel cu D, N, ne zicem, da? Cu D, N. Că nu paralel, B, M, congruent. Jumătăți îl doar, da? Adică, de ce pe 2? Da. Așa și AB pe 2. Și de aici, din cele două, rezultă că figura M, M, B, D, N, M, B, D, N, ce este? Paralelogram. Și fiind paralelogram, M, B, D, N, paralelogram, rezultă, am o informație foarte importantă, da? Da. Pe de altă parte, analog, cine este? Cine este analog tot paralelogram? A, M, N, D. A, M, N, D. Analog, A, M, N, D, paralelogram. Și din ideea că e paralelogram, înseamnă că A, D e paralel cu M, N. Da. A, D, paralel cu M, N. Iar în D, B, secantă, D, B, secantă pentru aceste două, pentru AD și da. Mână, rezultă atunci că unghiul D, A, D, A, D, B, asta s-a urmărit în punul aici, da? Da. A, D, O, A, D, O, congruent cu unghiul M, nu, D, O, N. Cu unghiul D, O, N. Și fiind A, D, O, A, D, O cu D, O, N congruente, și cum figura asta, și cum A, D, O este 90 de grade, da. Măsura de A, D, O. Egal 90 de grade. Egal 90 de grade. Din astea două, reiese că... sunt alterne interne. Deci astea sunt alterne interne, deci le-am spus că alterne interne niște. Interne și au un de 90 de grade. Paralelogramul cu diagonale perpendiculare este rom. Rom. Deci a figura M, D, N, R. M, D, N, B, rom. M, D, N, B, M, D, N, B, rom. Da? Și cu asta am încheiat problema. Deci, cu foarte multă grijă, trebuie să înveți și să fii convins că, ca și data trecută spuneam, problema o poți face dacă faci, ești atent la toată ipoteza. Se dă ce se dă, ce face, da? Ia să vedem altă. Perimetrul rombului care are un unghi de 120 de grade și diagonala mică de 8 cm. Perimetrul unui romb care are un unghi de 120 de grade și diagonala mică de 8 cm. Deci în ipoteză ce are? Ce am spus că avem? Un romb. Deci ABCD romb. ABCD romb. Care are diagonala mică. Hai să desenăm rombul ca să vedem cum plătăm aici, ca să ne fie clar. Deci A, B, C, D. Cum am notat noi aici? B, D e diagonala mică, da? B, D egal cu 4 cm. 8 cm, pardon. Și că unghiul de 120 grade s-a opus. Da? Să zicem, măsura unghiului ABC, ABC, măsura ABC egal 120 de grade. Perimetrul
Păi A, B, C, D, egal cu 5. Perimetrul A, B, C, D, egal cu, să vedem cu 5. Ce? Bă, ce dați acolo? Hai să ne împăcăm. E o problemă acolo sau? Nu. Nu? Înțelegem până la urmă. Deci, nu recunoști că este un moment de... E o bătălie acolo, fiecare din punctul de vedere. Așa la matematică. Dar trebuie să convingem, nu că vreau eu așa. Trebuie să am argumente. Când spun așa, iată ce motive am. Fără să spui așa, că zic eu. Nu, pentru următoarele motive. Așa. Te rog, aici, cum găsești tu perimetru? Așa spui. Știu că înseamnă diagonala mică este de 8 cm. Da. Și diagonala... Atâta. Atâta. Și pe unghiul are 120 de grade. Atât. Da. Și vreau să aflu perimetrul, nu știu, latura. Să aflu cât este A, de exemplu. Una de latură. Într-un rom, laturile sunt egale. Da. Mica. Deci, tu spui așa, ce mi se dă? Eu mă gândesc că diagonala mare e de două ori cât diagonala mică. Cine ți-a spus ție asta? Ce eu mă gândesc? Nu, argumente. Argumente. Pe ce te bazezi? Numai așa, cred că ar fi așa. Și dacă ai avea diagonala dublă, neavând niciun argument, nici nu merită să... În ce problema? Da. Păi da, știu că e romb. Ei, despre romb ce știi? Că AB este comun cu BC. Toate laturile sunt egale. Da. Deci toate laturile sunt egale. Da. Și perimetrul ar însemna de 4 ori un latură. Da, adică 4 ori. Da. Îți trebuie o latură. Da. Ce mai știi tu totuși? Ce este rombul? În afară de faptul că laturile opuse, toate laturile sunt egale, mai e parogram. Da. Și continuă-ți ideea. Dacă e parogram... Păi dreptele sunt paralele. Laturile sunt paralele. Laturile sunt paralele. Și congruente două câte două. Da. Toate, între ele, data asta. Două câte două paralele și toate congruente. Da. Păi de ce nu dăm unghiul ăsta de 60 de 120? Păi diagonale sunt jumătățesc. Sigur că da. Diagonale sunt jumătățesc, nu ca în figura noastră. E. Asta din ce motiv? Pentru că am făcut-o corect. Da? Deci, O aici, VO este cât O, D, O, C, cât O, A. Da. Da? E parogram. Păi mi-am dat unul de 120 de grade pentru că... Hai și să-l valorificăm. Hai să vedem cum. Păi dacă aș avea doar B de 120 de grade? Tu răspunzi. Păi și ce? Și ce? Și tot asta ce ai fost 120? Nu, D-ul. D-ul? Din ce motive? Ai tu vreun argument? Nu știu ce, vor să-mi spun următorul că... Păi nu degeaba de informația asta, nu degeaba. Înseamnă că...